Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Memeș, ca de fiecare dată, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru vibrația 19 și 20, pentru că pe data de 18 nu am reușit să postez clipul în timp util. Nu din cauza că nu m-am organizat eu foarte bine, ci pentru că am avut ceva provocări tehnice în spate. În sfârșit, bine că am reușit să postez emisiunea pentru eclipsă, este un eveniment foarte important. Știu că foarte mulți astrologi, foarte mulți creatori de conținut tind așa să dea o conotație fantastică unor lucruri anume, dar această eclipsă chiar are un rol important în viețile noastre, nu eclipsa în sine, ci frecvențele cu care noi rezonăm, pe care noi vibrăm în acest moment prezent, aici și acum. Știți vorba hic et nunc. Pentru vibrația numărului 19 avem, știți, prin aceeași perspectivă a lui Richard Rudd, următoarele detalii, următoarele informații astăzi: sacrificiu, sensibilitate sau codependență. Iar pentru 20 avem prezență, adică acum și aici. Avem de asemenea siguranța de sine sau certitudinea, convingerea, ceva de genul acesta, și superficialitatea. La nivel astrologic, m-am uitat pe harta momentului și o avem pe Venus în balanță la 26 de grade, iar acest număr 26 înseamnă invizibilitate. Înseamnă sunt înțelept, nu trebuie să demonstrez nimănui nimic, practic mă conformez vibrației sufletului meu că pot avea alături de mine oamenii care îmi sunt mie potriviți, nu oamenii pe care îi vreau, nu oamenii care nu-mi fac bine, ci oamenii cu care eu rezonez. Așa se face că va trebui să fim foarte atenți la gândurile noastre, nu la ceea ce spunem. Și vă voi da un exemplu. Am văzut foarte mulți oameni care fac bine, dar care ei nu sunt bine. De ce? Pentru că în gândirea lor, în interiorul lor, sunt emoții care macină. Sunt emoții negative, sunt emoții joase și chiar dacă ei fac bine și răspândesc bine, asta nu înseamnă că viața lor se înfrumusețează, din contră. S-au îmbolnăvit, au tot soiul de provocări în rutina lor, în viața lor, tocmai pentru că nu există o aliniere între exterior și interior. Să fim atenți la ceea ce simțim și la ceea ce gândim, la acel compartiment secret unde nu are nimeni acces, pentru că degeaba zâmbim dacă în mintea noastră, știți voi, sunt alte gânduri care nu au zâmbet, care nu au bucurie. Așadar, Venus în balanță aici aduce armonie astăzi prin faptul că nu ar trebui să demonstreze nimic nimănui și sigur că este în opoziție cu Luna, tocmai ce am avut eclipsa și ne pregătim de următoarea care va avea loc în balanță. Deci este o încărcătură destul de emoțională aici și sunt lucruri din subconștient care cu siguranță vor ieși la suprafață pentru că s-a deschis un nou ciclu de viață și da, viața noastră este ciclică, se tot repetă anumite situații pentru ca noi să devenim conștienți de ele. Venus și Luna într-o opoziție, într-un aspect tensionat, pot avea o conversație precum urmează. Vreau să-ți demonstrez eu ție cine sunt sau nu este corect ceea ce faci, însă de multe ori este bine să-ți vezi de drumul tău sau să nu fie nevoia să demonstrezi celor din jurul tău ce capacitate ai, că ai suflet bun sau că tu ai dreptate, pentru că dreptatea se face singură. Există karmă, există legea atracției, există legea rezonanței, toate aceste lucruri lucrează în planul subtil și dacă, nu știu, la un semafor te ceri cu cineva, vei vedea că la următorul semafor omul respectiv primește ceea ce tocmai a făcut, ce tocmai a emis. Mai apoi, avem nodurile lunare în balanță și în berbec la 6 grade, iar 6 este un număr al armoniei. Armonie domestică, iubire, familie, toate lucrurile bune care țin de conceptul nostru de viață. Iar din perspectiva lui Richard Rudd avem pace, avem diplomație, dar avem și starea de conflict. Este o zi pentru alegeri. Cum dai tonul în această zi, așa ți se va derula pe măsură ce trec orele și minutele. Mai avem un aspect tensionat între Jupiter și Mercur. Cumva știu că foarte mulți dintre voi sunteți înțelepți și poate există așa o tendință să le spuneți și celorlalți: uite, lucrurile nu stau chiar așa. Omul nu învață decât dacă vrea, decât dacă poate sau are capacitatea și deschiderea. Nu putem să schimbăm pe nimeni și nici nu putem să turnăm așa cunoaștere și înțelepciune în nimeni dacă omul nu este pregătit sau nu
poate realmente. Apoi îl avem pe Neptun, care a fost implicat în eclipsă la 28 de grade. Iar 28 de grade acolo în Pești înseamnă prosperitate. Ai acces la absolut orice. Știți cum spun, imposibilul devine posibil. Și credeți-mă când vă spun că asta este vibrația. Vrei să faci ceva, trebuie să inițiezi, trebuie să treci peste frici, peste bariere, pentru că se poate. Și sigur că maestrul Jupiter, care dialoghează așa cu Mercur din Fecioară în acest moment, este fix pe 20 de grade, adică pe vibrația despre care noi discutăm acum. Superficialitate, spun ceva doar ca să spun, mă cobor așa la un nivel mai mediocru sau rămân același om înțelept, îmi văd de viața mea și înțeleg conceptul ăsta mai profund al lumii din care facem parte, pentru că, uite, prezența mea aici este suficientă. Este o zi care impune respect, care cere respect. 19 este și numărul soarelui. Toate lucrurile ies la suprafață, nimic nu scapă neobservat. În timp ce 20 este judecata. Sigur că acea judecată, când vine vorba despre înțelepciune, despre faptul că am puterea să aplanez niște conflicte, am puterea să le și susțin, am puterea să le și încep. Ce aleg? Saturn este în acest moment la 15 grade Pești, iar aici avem magnetismul. Atrag tot soiul de situații karmice, de situații care necesită rezolvare, pentru că altminteri se vor derula continuu așa, iar eu nu voi putea să ies din această buclă în care sunt prins sau prinsă, tocmai pentru că nu mi dau seama de faptul că trăiesc ciclic. Lilith, luna neagră, se dezlănțuie. A intrat și ea în balanță și este la 9 grade. Iar 9 este numărul care a închis aceste cicluri despre care am vorbit, acel ciclu important pe care l-am dezbătut în eclipsă. Luați toate acele date de la anul 2015 până în momentul prezent și vedeți ce se întâmplă. Am enumerat până în 2017 pentru că acelea au fost maxim de importante. Este eremitul. Singur te convingi, singur îți dai răspunsurile astăzi, pot fi tensiuni cu femeile, pot fi tensiuni la nivel emoțional astăzi, indiferent că ești femeie sau bărbat, tocmai pentru că simți nedreptatea din lume. Dreptatea vine și se face singură și până la urma urmei, dacă ai parte de situații complicate de viață, să știi că vei vedea și soarele. De ce? Pentru că lumea este în armonie. Nu există bine fără rău și rău fără bine. Două grupuri avem astăzi. Eu vreau să vă spun mereu foarte multe lucruri. Nu am atâta timp la dispoziție, dar mă voi folosi de puterea lui Chiron astăzi, de rana eternă, care este la 22 de grade, număr maestru, construim. Pentru a putea ieși dintr-o situație trebuie să depunem efort. Trebuie să conștientizăm în primul rând, poate că avem provocarea respectivă, să acceptăm ceva. Și apoi putem să construim cu maestrie, cu grație, cu recunoștință, dar și cu foarte multă forță. Pentru că sigur că suntem puternici și știți că mereu vă reamintesc aceste lucruri. Iași de cupe. Frumoși, tare frumoși, unul turcoaz, verde și celălalt roșu, numărul 1 și numărul 2. Și avem verde, culoarea aceea crei inimii, centrul nostru de iubire, energetic, sigur că da. Să ne deschidem inima, dar nu în sensul în care suntem învățați, pentru că așa rămânem fără protecție, suntem descoperiți, ci să accesăm iubirea din noi înșine și iubirea pentru toți și pentru toate, prin a vedea perspectiva binelui suprem. Avem ayahuasca și renaștere, numărul 5. O schimbare, o reluare. Nu neapărat a unei relații de iubire, poate fi și a unei relații de iubire, este vorba despre o încercare care acum dă roade, despre ceva ce acum îți iese. Renaști, te poți vindeca de ceva anume, poți să-ți găsești un loc de muncă, tot ce înseamnă renaștere, reluare, regenerare pentru tine. Aici îl avem pe Pluton și Pluton acum este într-un aspect tensionat cu opoziția pe care o fac Venus și Luna. Pluton este în Capricorn și spune, după regulile astea jucăm, respect, după valori, după credințe, după tradiție, tot ce nu se încadrează în sistemul tău de valori, s-ar putea să te declanșeze, astăzi să-ți creezi așa o mică stare conflictuală, dar pe care o poți armoniza singur. Au ieșit două, renaștere din nou și speranță sau încrederea, despre care știți că vă vorbesc. Ia uite, 2 fluturi. Ce interesant! Cineva este disponibil să stați de vorbă sau pur și simplu acolo unde tu ai treburi de rezolvat astăzi, vei găsi oameni disponibili, vei găsi înțelegerea de care ai nevoie, vei găsi sprijin și suport, iar asta este fabulos.
în zilele noastre. Avem numărul 7. Tu cu tine astăzi și cu încrederea ta în forțele proprii vei reuși să schimbi ceva sau să ai încredere să mai încerci odată ceva ce te stresează, ceva ce te apasă, lucrurile de care te temi, pentru că poți reuși. 2 de bâte, pajul de monede, 4 de cupe, regina de bâte. Să nu-ți fie teamă să încerci ceea ce vrei să încerci, să nu-ți fie teamă să spui ceea ce vrei să spui, să nu fii prea critic cu tine și să nu analizezi prea în detaliu chiar toate amănuntele, pentru că altminteri pleacă trenul din gară. Fix așa este această zi. Gândește-te, pune pe lista de pro și contra ceea ce vrei să faci, dar nu zăbovi prea mult și nu te certa prea tare, pentru că s-ar putea exact așa să pierzi trenul. Uite, ai ocazia acum să te bucuri de ceva, să scapi de un stres, de o supărare, pur și simplu ești ajutat, pentru că nu suntem nici noi singuri aici pe lume, ești ajutat să echilibrezi o situație, să faci un pas înainte. Dacă ai nevoie de curaj, acționează. Dacă mai ai nevoie de informații, câteodată este bine să le mai aranjăm și în timp ce pornim la drum așa, pentru că dacă așteptăm să le strângem, s-ar putea să așteptăm mult și bine. Este ca și când tu vrei să iei o decizie, ai luat o decizie sau, uite, ți-e teamă să acționezi. Așa cum am spus, spânzuratul este arcana peștilor și cumva lumea este pe dos întoarsă. Se întoarce o situație în favoarea ta sau mai poți face ceva. Încă se mai poate, încă mai este timp. Cavalerul de cupe, să știți că afară la mine plouă. Dacă auziți ploaia în geam, nu am cum să controlez eu fenomenele meteo, le controlează alții. Să vedem, din perspectiva relațiilor de iubire, aici ai un început și ai un început în care trebuie cumva să te încrezi. Avem numărul soarelui și avem și numărul 20 în discuție astăzi, pentru că așa le-am împachetat eu vibrațional. Și este vorba despre aici și acum. Vrei ceva? Acum faci. Nu amâna, nu te gândi foarte mult, sigur, fii rațional, folosește discernământul, doar că poți ieși din acest blocaj. Mai mult decât atât, există aici o situație care se poate regla între tine și o anume persoană din viața ta. Și dacă vorbim despre copii, și dacă vorbim despre cineva care nu era foarte hotărât, indiferent că este relație de iubire sau de la locul de muncă sau o persoană cu care ai tu de-a face în rutina, trebuie să ai încredere, pentru că vei vedea, cuvintele tale vor avea un impact, tu vei avea un impact la nivel energetic și cumva vei vedea un deznodământ favorabil, cel puțin deznodământul fericit. Cineva îți face o ofertă, este deschis. Dacă anterior lucrurile erau incerte sau erau blocate, pur și simplu, se deblochează acum. Există acest potențial să se deblocheze, o discuție, un interviu, disponibilitatea cuiva pentru tine, pur și simplu sentimentele, trăirile. Poate fi vorba despre faptul că o persoană anume cu care ai tu treaba, ai tu de-a face, este disponibilă astăzi, este mai armonioasă, pentru că ne împing acele noduri lunare care înseamnă destinul și karma, popular vorbind, și așa trebuie să fie. Adică este șansa ta și nu este o șansă pentru care trebuie să lupți, ci lucrurile se aranjează foarte armonios. Dacă ești singur, poți întâlni pe cineva și sigur că există pentru fiecare dintre noi în parte acea amprentă energetică din harta natală în care lucrurile se sincronizează, sunt legate, are o importanță ceea ce s-a întâmplat la nașterea noastră. Apoi, pentru cei care sunteți în relații deja formate, scăpați de tristețe. Nu știu ce v-a deranjat anterior, poate aveți foarte multe responsabilități, treburi cu ai voștri copii, poate soțul, soția a fost mai reținută sau s-a temut, a avut niște provocări personale, dar și acestea se pot rezolva pentru că împreună sunteți o forță. Mai apoi, pentru unii dintre voi a venit vremea să vă gândiți foarte bine dacă voi mai continuați în felul în care se desfășoară viața voastră, dacă mai rămâneți blocați în aceeași situație. Nu contează în ce sunteți prinși acum, pentru că puteți ieși de aici. Trebuie doar să ieșiți pe această vibrație a armoniei, trebuie doar să vă conectați la lucrurile care sunt bune și la emoții constructive, la gânduri optimiste, pentru că așa puteți rezolva.
Dacă sunteți în perioada de separare, puteți auzi informații, mesaje sau pur și simplu sunteți melancolici, nostalgici astăzi, doar că este timpul, a venit timpul să luați o hotărâre importantă și hotărârea voastră, să știți că aduce un rezultat foarte bun pentru viețile voastre. În zona planului financiar poate există niște blocaje aici la locul de muncă, dar care se îndepărtează de voi, pe care le puteți îndepărta practic voi din viețile voastre. Numărul 7 este numărul geniului, să știți. Cei care au în viața lor vibrația lui 7 vor ști despre ce este vorba. Este ca și când tu vezi o soluție acolo unde alții văd doar probleme și s-ar putea asta să te întristeze pe tine, pentru că tu ai soluția în timp ce ceilalți văd provocările. Ai un pic de răbdare și lasă lucrurile să se desfășoare așa foarte organic și natural în viața ta. Nu te întrista, nu te întrista pentru ceilalți, nu te întrista din nicio altă cauză astăzi, pentru că lucrurile se aranjează cum nu le putem noi controla, pentru că nu avem încă această capacitate. Încredere oarbă. Poate te-a supărat cineva, poate te-a blocat cineva și tu nu te-ai așteptat la aceste lucruri. Tu ai fost de bună credință și cineva s-a portat imatur, s-a portat absolut hilar, copilăros, doar că aceste lucruri ție ar trebui să îți transmită un mesaj foarte puternic și anume că este mai bine așa sau că lucrurile se pot cumva schimba, se pot cumva întoarce din drum, pentru că avem de 2 ori renaștere și transformare aici. O decizie importantă astăzi, dar care să știi că te duce pe tine către succes, către lucrurile de care ai tu nevoie. Pentru că avem, sigur că da, definiții diferite pentru succes. La nivel medical, ieși dintr-o stare foarte joasă, din gânduri negre. Corpul tău se va regenera mai repede. Dacă ai avut parte de o operație, de o intervenție chirurgicală, te vei regenera mai repede. Dă timp corpului să se regenereze, pentru că la nivel celular avem acolo un ceas biologic care lucrează. Pentru alții dintre voi este cumva o eliberare de stres. Vei trece cu bine peste ceva. Este ca și când în sfârșit am reușit. Exact așa. Uite, exact cum am spus, lucrurile se clarifică de la sine, nu trebuie să intervii tu, fiecare primește ce merită. Aici se echilibrează o relație, se echilibrează o situație dintr-o relație. Cineva își revine cumva din somn, pentru că peștii aduc foarte multă somnolență. Cineva se trezește la realitate, cineva este disponibil, cineva își deschide cumva perspectiva către iubire. Niște bani și pe planul financiar. Vei reuși să rezolvi niște lucruri și este ceva la care te-ai tot uitat. Tu știi că ceva bun este pe punctul de a se întâmpla și vei vedea că vei fi surprins. Nu e așa cum te aștepți tu, dar vei fi surprins. Și aici relația, căsătoria, parteneriatul, un nou loc de muncă sau armonie la locul de muncă. Poate fi vorba și despre faptul că te ajută un prieten foarte bun în relația, este mai bună cu ai tăi copii sau iei o hotărâre în sfârșit. Pur și simplu este o zi în care tu poți să iei o hotărâre în sfârșit. Poate o energie feminină te-a afectat recent, nu știu, mama, sora, mătușa, o prietenă, șefa, chestii de genul acesta. Lucrurile se lămuresc și în acea privință, pentru că acolo undeva a fost o undă a imaturității. Nu s-au luat în calcul foarte multe date, dar situația se schimbă. Iar unii dintre voi vă puteți întâlni partenerul și toate aceste lucruri sigur că durează, nu se întâmplă de pe astăzi pe mâine. Din când în când se mai întâmplă și așa, cu dragoste la prima vedere, dar se întrevede o perioadă foarte bună pe acest potențial pe care eu îl deslușesc aici, pentru ca tu să ieși din această stare de singurătate. 7 înseamnă izolare, singurătate, dar uite că te regenerezi. Se încheie o perioadă de singurătate, de lipsă de sprijin, de lipsă de bani. Sigur că nu ne îmbogățim toți peste noapte, doar că reușim să gestionăm treburile pe care le avem acum pe lista noastră de priorități. Excelentă energia. Talismanele. Dacă aveți vreun proces, ceva legat de niște bani, îi recuperați, puteți recupera ceva, vreo datorie, se poate achita. Voi
sau cineva, dacă vă datorează vouă. Se dezgheață o situație. Voi vă îndreptați către o perioadă de liniște, de hibernare. Adică am tot ce-mi trebuie pentru o bucată de timp, nu trebuie să mă mai îngrijorez, mă liniștesc, de acum lucrurile sunt mai stabile. Uite, se întoarce roata. Abundență și prosperitate. Trebuie să vă imaginați că deja aveți, trebuie să vă imaginați că lucrurile sunt accesibile pentru voi, pentru că potențialitatea acolo există. La moara cu noroc, un noroc chiar. Uite, pești, bani. Un noroc, o șansă foarte, foarte, foarte bună. Și uite, aici avem un porc cu aripi. Când or zbura porcii. Exact așa. Exact așa, un noroc chior. Uite, cu încredere de copil înainte, pentru că veți avea o surpriză. Și nu numai o surpriză, o confirmare. Ceva bun, optimist, pozitiv în viața voastră. Înțelepciunea. Asta este o bonetă pe care o pun cei din sistemul medical pe cap. Este înțelegere. Înțelegere. Am studiat, am văzut, am înțeles, acum știu. Și bufnița. Bufnița este un simbol al înțelepciunii. Văd atunci când nu mai caut. Sau văd chiar și atunci când nu sunt atent. Simt. Wow, o surpriză fabuloasă. O surpriză fabuloasă, uite, noroc, exact așa, un noroc chiar, noroc la ceva anume. Coloana vertebrală. Atenție la coloana vertebrală, dacă sunteți blocați, dacă pășiți greu. Sau atenție că încep să se deblocheze niște situații care au fost blocate. Pentru coloana vertebrală și oase, sistemul osos, sunt conflicte de devalorizare. Uite aici 4 ăsta de cupe. Nu cred că merit prea puțin, cine să se uite la mine, nu sunt suficient de bun la locul de muncă, nu sunt apreciat. Ba da, situațiile acelea se pot schimba. Vești bune, niște analize care vă bucură acum pot fi sănătate, o situație care se vindecă, s-a vindecat pentru că lucrurile au fost făcute bine, uite o victorie, arcul de triumf și un conflict care se poate încheia. Ai o reușită în lupta cu ghilimele de rigoare pe care tu ai dus-o, uite unde ai fost prins, stresat, ai o reușită. Ai foarte multă putere să îndepărtezi în viața ta, încet, încet, puțin câte puțin, un dezastru, o catastrofă, să schimbi lucrurile din minus în plus. Foarte, foarte bună energia pentru voi, să vă aducă soarele tot ce aveți voi nevoie astăzi, să ieșiți din această sferă de sacrificiu, pentru că nu ajută nimănui. Vă mulțumesc tare mult! Merg către următorul grup. Pentru cei care ați ales acest as de cupe roșu, să vedem cu ce se umple această cupă, este chakra de bază. Treburi legate de existență, de traiul nostru zilnic, de frici, de putere, de familie, de rădăcini, bani și tot ceea ce ține de traiul nostru, detașare. Și numărul 31, uite-l și pe Saturn aici, uite-l și pe Saturn aici și pe Pluto. 31 spune că este moartea în oglindă, ca și vibrație. Deci o situație care se transformă. Se poate transforma, se poate schimba o situație care acum pentru tine este importantă în viața ta, de îndată ce te detașezi de stres. Nu mai sta cu stres, cu grijă, pentru că așa vei rezolva. Saturn este în pești și este în perioada de retrogradare. Poți ieși dintr-o provocare prin energia planetei Venus, care este la 26 de grade, adică invizibilitate. Încearcă să nu intervii tu în ceva anume, pentru că situația se rezolvă de la sine și vei fi uluit de rezultat. Nu te stresa, nu te lăsa cuprins de griji. Practic, Saturn este la 15 grade și 15 este vibrația magnetismului. Cu cât te detașezi mai repede de emoții negative, de gânduri de stres, de frică, cu atât mai repede reușești. Sau poate este vorba despre o relație care are nevoie de transformare. Mister. Chiar dacă nu știi cum, să știi că poți. Să știi că se întâmplă. Voi sunteți un pic tulburați, dar uite că situația se schimbă.
Vedeți, aveți numărul 15 aici. Detașați-vă de stres, detașați-vă de încrâncenarea cu care poate faceți niște lucruri, pentru că veți sfârși acest ciclu în care sunteți, veți reuși să rezolvați ceva. Vă ajută Pluton. Vă ajută Pluton să aveți dreptate. Nu trebuie să luptați voi pentru ceea ce vi se cuvine. Vi se întoarce binele. Doar că aici există provocarea sau ideea că se poate întoarce ceea ce simțiți. Așadar, mai mult optimism. 5 de monede. Cavalerul de bâte, sigur că da. 9 de monede. Și 10 de monede. Voi sunteți furioși pe o cauză anume, pe o situație anume. Ori sunt provocări cu sănătatea, ori este vorba despre faptul că aveți o pierdere sau o lipsă. Orice ar însemna această lipsă, la nivel financiar, la nivel de pasiune, la nivel erotic, la nivel de relație, este o lipsă, este ceva ce vă nemulțumește. Doar că lucrurile vor începe să fie din ce în ce mai bune și veți găsi și banii de care aveți nevoie, și șansele de care aveți nevoie, și înțelegerea de care aveți nevoie. Unii dintre voi sunteți poate stresați pentru că duceți pe umerii voștri o povară enormă care nu este a voastră. Uite, se repetă 5 de monede. Vreți să faceți niște lucruri și aveți niște impedimente pe care le puteți, uite, debloca. Se deblochează aceste lucruri. Cavalerul de spade, vă ajută cineva. Pajul de cupe. Vă ajută cineva și veți fi foarte emoționați. În zona relațiilor, mai ales dacă sunteți singuri, nu vă mai supărați, știu că singurătatea este grea, doar că veți vedea că lucrurile se schimbă încet, încet. Sunt niște grupuri de oameni aici pe care voi le accesați, sunt niște comunități în care puteți intra, unde puteți cunoaște pe cineva și este cineva foarte intelectual, este cineva foarte deștept. Ideea de bază este că s-ar putea voi să vă fi închis din lipsă de speranță, din lipsă de credință, să fiți un pic mai reci, mai detașați ca de obicei și tocmai de aceea, deși vă doriți o relație, relația nu se poate manifesta în viața voastră pentru că una spuneți, dar alta simțiți. Dezghețați-vă un pic sau veți vedea că după ploaie iese soarele și la mine plouă acum și soarele iese. Avem vibrația soarelui astăzi, avem această vibrație a puterii să depășim obstacole. Pentru alții dintre voi v-ați sacrificat pentru cineva, ați tot făcut diverse lucruri, ați tot luat diverse hotărâri pe care sigur că le-ați susținut singuri pentru cineva anume care este detașat, care nu este implicat. Dacă mai aveți și copii, cu atât mai e apăsătoare situația, doar că aceste lucruri se reglează. În zona relațiilor de cuplu, sunteți aici foarte determinați, foarte orientați pe această parte materială, unul dintre voi lucrează foarte mult sau dacă aveți diverse temeri, dacă aveți diverse supărări, frustrări, să știți că vă puteți înscrie la niște cursuri. Aici pentru voi confirmarea este că puteți mai mult de atât și că există o soluție pentru gândurile acestea pe care le aveți acum. Există o soluție. Realmente luați-o ad literam. Există o soluție cât oceanul de mare. Atât că pentru oceanul respectiv noi nu cunoaștem adâncimea, deci nu știm cât de mult va trebui să investim timp în asta, nu știm ce ne aduce la suprafață acest proces, trebuie doar să avem garanția că îl putem traversa sau încrederea că îl putem traversa și sigur că puteți traversa acest ocean pentru că apele vor fi liniștite. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, s-a activat foarte puternic aici rana abandonului și a venit momentul să ieșiți din această furtună. Este o furtună interioară pe care unii dintre voi singuri o susțineți. Spargeți această buclă, încercați să vă orientați către ce vreți voi. Aveți o secvență numerică, 8 de monede, 9 de monede, 10 de monede. Eu singur fac acum ceea ce este mai bine pentru viața mea, pentru că sunt rațional, am discernământ, sunt mulțumit cu viața mea, cu ceea ce sunt, nu trebuie să mă judec, nu înseamnă că dacă nu mi-a mers bine într-o relație, eu sunt defect, ci din contră. Sunt un om stabil și sunt pregătit să îmi deschid oportunitățile, să-mi deschid orizontul către alte relații de iubire sau către alte potențialuri
în această relație de iubire. Să știți că și voi și foștii voștri parteneri ați rămas în aceeași vibrație, prinși cumva. Voi credeți că ei v-au abandonat pe voi, ei undeva, cândva, sau poate chiar acum simt că i-ați abandonat pe ei. Aici a fost multă furie, mult impuls și sacrificiu, dar a fost o relație cu multă pasiune și acea pasiune când s-a consumat a fost ca o bombă fără ceas. Bum! Exact așa simt. Doar că lucrurile trebuie să se calmeze puțin până a vedea care este soluția, care este răspunsul, care sunt următorii pași. Apoi, la nivel material, este ceva ce vă nemulțumește. Sigur că voi aveți tendința să rămâneți în această etapă a nemulțumirii, doar că energia vă spune ieși de aici, trebuie să ai un pic de curaj sau să iei o hotărâre importantă, să hotărăști ceva, să decizi ceva, pentru că vei ieși de acolo. Ori îți cauți un alt loc de muncă și mai mergi la niște cursuri sau începi să te folosești de abilitățile și capacitățile tale, pentru că această capacitate a ta intelectuală te susține pentru altceva, ori pur și simplu trebuie să porți o discuție acolo pentru a aduce armonia, pentru că avem nodurile lunare la 6 grade, pentru a te echilibra tu și pentru a pune stop acestei situații. Această situație nu se poate perpetua pentru că ți-aduce ție doar neliniște, doar conflict. Dar se pot schimba lucrurile și așa cum 6 acesta poate aduce conflict, poate aduce și pace. Vine o perioadă de liniște, mai ales la nivel financiar pentru tine, dar o perioadă pe care tu o declanșezi, pe care tu trebuie să o inițiezi, la care tu trebuie să lucrezi. În zona planului emoțional sau la nivel medical este ceva ce te deranjează aici. Sunt foarte multe probleme digestive, intoleranțe, alergii de care nu suntem conștienți. Pot fi provocări cu stomacul sau pot fi provocări cu dantura. De asemenea, să aveți grijă la zona aceasta a oftalmologiei și la sistemul nervos. Este epuizare psihică aici, ori cercetați voi foarte mult, ori faceți voi foarte multe lucruri și vă întindeți mai mult decât vă poate susține energia vitală într-o zi, ori este vorba despre faptul că voi încerca să calmați simptomele, provocările, durerile cu tratamente din acestea uzuale pe care le găsim și în farmacii, dar fără să vă uitați la o cauză anume. Voi aici veți putea descoperi ceva și veți putea regla, vindeca ceva permanent, doar că trebuie să fiți un pic mai atenți. Iar pentru alții dintre voi sunt niște situații aici complicate, dar fiți fără grijă. Să știți că se face dreptate. Pentru acest 5 de monede se face dreptate. Dacă cineva te-a trădat o energie feminină, dar nu este doar vorba despre o energie feminină, ți-a trădat emoțiile cineva, trăirea, să știi că se face dreptate. Nu rămâne acest lucru așa. Vreau să văd acest 5 de monede despre ce ne atrage aici atenția. Aici simt chestii de om mare, așa, de rutină, de trai zilnic, știți ce vreau să spun? Uite, un sfârșit, o finalitate, o situație pe care nu crezi că o poți rezolva, să știi că o poți transforma, o poți rezolva. Dacă ți-ai pierdut încrederea, trebuie restaurată, pentru că se poate schimba situația în care tu ești. Se poate schimba, trebuie doar să vrei să te ridici din pat, să te ridici de la birou sau să te uiți pe internet, să începi să vorbești cu oamenii, să-ți găsești alt loc de muncă sau să te duci și să spui ceea ce simți. Pur și simplu, spune ceea ce simți, pentru că respectându-te pe tine, te vor respecta și ceilalți pe tine. Cineva care a manipulat aici o situație în favoarea sa, pare a fi o trădare și pe zona aceasta financiară, poate angajatorul nu te plătește așa cum ar trebui, poate face un abuz de putere, dar uite, nouă, se închide situația asta, o poți închide, o poți finaliza. Și avem aici vrăbiile, păsările, comunicarea, nu te înțelegi cu cineva, ai o situație care te stresează, iar acest conflict se încheie, doar că tu trebuie să acționezi. Și grădina, numărul 20. Uite, pe această vibrație 20 te poți împăca cu cineva, poți regla o situație, poți corecta ceva anume sau poți spune ce ai pe suflet pentru că vei fi susținut. Și aici este socializare, sunt petreceri, sunt lucruri care au de face cu armonie, cu întâlnire, cu a ieși din starea de izolare, cu schimbarea, dar și cu escapismul. Te ascunzi de niște lucruri sau te acapara durerea ta. Te lași prins
de grijile zilnice fără să-ți dai seama că sunt temporare. Și se poate demonstra ceea ce spun aici. Acum 10 ani aveai alte griji. Unde sunt? S-au rezolvat sau persistă? Grijile de astăzi vor ajunge să fie trecut peste un an de acum încolo. Casa și ceva ce nu merge bine. Poate sunt provocări în relația voastră de cuplu sau poate aveți aici o provocare cu sănătatea voastră sau a cuiva drag. Cineva trece cu bine aici peste o provocare cu sănătatea, dar este nevoie ca persoana respectivă să-și dorească. Pentru alții dintre voi, lucrurile în casa voastră se pot armoniza, se pot stabiliza. Dacă vă îngrijorați din perspectivă financiară, lucrurile se pot rezolva. Dacă vă îngrijorați că situația la voi în casă, în cuplu, nu este stabilă sau vă îngrijorați pentru copilul vostru sau voi sunteți copiii și vă îngrijorați pentru vreun părinte, să știți că aveți puterea să schimbați acea situație. Uite banii. Banii înseamnă iubire, timp, stabilitate. Se schimbă situația. Încercați să vă descărcați sufletul, să stați de vorbă cu cineva de încredere, sigur că da, și să aveți grijă cu cineva care nu manipulează situația, care nu va folosi niciodată aceste informații împotriva voastră. Poate voi ați încredințat un secret cuiva și persoana respectivă va manipula, va trăda și acum voi sunteți răniți. Se face dreptate. Se face dreptate. Talismanele. Uite, stresul acesta pe care îl resimțiți, atenție, că de la stres se ajunge la ulcer, la gastrită, la tot soiul de lucruri. Pur și simplu nu digerați o situație și lipsa acceptării acolo, să știți că vă inflamează corpul fizic, să vedeți că vă simțiți și amețiți așa, aveți grijă, uite, se poate comunica. Vă este teamă de ceva. Cu cât rămâneți mai mult prinși în această teamă, în această anxietate, cu atât mai nefericiți veți fi. Puteți sparge acest ghinion. Gândiți un pic diferit, uite, îndrăzniți să gândiți diferit, nu vă ascundeți de niște lucruri sau un prieten bun, cineva apropiat v-a trădat, puteți să confruntați omul respectiv și să mergeți mai departe fără a judeca acțiunea sa, pentru că așa veți schimba ceva în bine. O situație care se îndulcește, se înfrumusețează. Cine dă tonul? Cine a spus primul? Sunteți furioși unii dintre voi. Nu mai fiți furioși pentru că, uite, se vindecă, se poate repara ceva anume. Chiar și prin casă se pot repara niște lucruri. Aveți niște provocări cu țevile, cu inundațiile. Să fiți deschiși la schimbare pentru că cineva va încerca aici să remedieze o situație, să aplaneze un conflict și uite, se schimbă situația, vă veți simți mai bine. Tratamentele acestea pentru stomac pot fi și prin evitarea alimentelor care inflamează intestinul gros, intestinul subțire. Tu ești constanta mea. Cineva va insista sau voi ați vrea face cu cineva care a tot recidivat în anumite privințe și puteți întrerupe acel ciclu karmic. Uite, puteți schimba odată și pentru totdeauna, puteți îngropa securea războiului sau pur și simplu puteți da uitării, vă puteți îndepărta de o anume situație, de un loc de muncă, puteți merge mai departe. Aici avem o hienă, cineva care a părut că vă vrea binele sau pur și simplu cineva care v-a greșit. A greșit din lipsă de maturitate, inconștient, dar lucrurile se pot schimba. Se pot schimba prin acest număr 25, care este conștiința universală, care este iubirea de tot și de toate. Și avem inițialele Z, I, E și J. O bucurie. Vă veți bucura. Veți scăpa de tristețe și vă veți bucura. Cineva vine și își cere iertare sau vă spune ce a făcut, recunoaște și recunoaște greșeala. Sunt chestiuni de câteva zile. Aici ziua de joi este foarte importantă pentru unii dintre voi. Poate simți că mai mulți oameni s-au coalizat împotriva voastră. Să știți că se reglează lucrurile, vedeți? Se reglează.
Detașați-vă de acest conflict și de îndată ce vă luați energia din conflictul respectiv, veți vedea cum situația se schimbă. Fără dar și fără poate și vi se umple grădina de flori frumoase, de armonie, de voie bună. Zei. Sunteți foarte puternici. Aici a fost pentru unii dintre voi un abuz de putere. Nu știu, cineva s-a impus sau vă simțiți voi neputincioși. Vă puteți câștiga puterea sau luați doar atât aminte. Sunteți mai puternici decât pare. Aveți cum să remediați o situație complicată. Puteți în mod absolut fabulos. Eu vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să treceți cu bine peste toate și să ne reauzim și data viitoare. Pa, pa!